Salut, sunt Ionuț. Acesta este un filmuleț de prezentare pentru Craiova Map, harta interactivă a Craiovei. Puteți accesa harta la www.craiovamap.ro. Craiova Map e harta interactivă unde poți găsi toate punctele de interes ale orașului. Găsești aici toate societățile comerciale ale Craiovei, instituții, străzi, cartiere. De la bănci și clinici, instituții de învățământ, până la baruri și restaurante, magazine și agenții. Să aruncăm o privire asupra aplicației. Navigarea hărții se face simplu. Cu ajutorul mouse-ului ne deplasăm, iar cu scroll-ul sau cu scara facem zoom. Panelul din stânga, pentru căutare, este folositor și pentru navigare. Selectând un cartier, harta se deplasează pe cartierul respectiv. Același lucru se întâmplă și cu străzile. Harta este una comercială. Dacă vei ține mouse-ul nemișcat pe o clădire, vor apărea titlurile firmelor sau instituțiilor care și-au sediu în clădirea respectivă. Clic pe clădire și în panelul din stânga sus vor apărea aceste obiective, cu posibilitatea de a primi mai multe detalii despre fiecare. Harta Craiovei face ușoară căutarea diferitelor obiective, fie că este vorba de firme, instituții, locații, străzi sau parcuri. Panelul de căutare aflat în stânga este dispus pe două taburi. Tabul de căutare se ocupă cu firmele sau instituțiile din Craiova, iar tabul locații oferă o căutare liberă pentru străzi, clădiri importante, parcuri, etc. Pentru găsirea de firme sau instituții, panelul oferă mai multe criterii. În primul rând poți selecta tipul obiectivului: baruri, restaurante, bănci, instituții, magazine. Poți completa numele obiectivului căutat sau fragmente din nume. Și bineînțeles poți selecta informații despre locul în care vrei să se desfășoare căutarea, cartierul sau strada. Înainte de a trimite căutarea pentru a primi rezultatele, poți observa că datele selectate sunt vizibile pe hartă. Se aprind acele obiective care au tipul selectat de tine. Harta este poziționată pe cartierul ales și la fel strada selectată este aprinsă. În felul ăsta poți vizualiza mulțimea de obiective care se potrivesc căutării tale. După apăsarea butonului Caută, vei primi în panelul stânga sus rezultatele căutării tale. Un rezultat este compus din numele obiectivului și tipul acestuia. Ca să centrezi harta pe locația rezultatului, apasă pe duma acolo. Pentru mai multe detalii despre un anume rezultat, date despre firmă sau instituție, apasă click pe titlul său. Mulțumesc pentru atenție și vă aștept pe www.craiovamap.ro.